Numai cu Extramall descoperiți cele mai bune oferte. Indiferent de sezon, cel mai important pentru noi rămâne tihna de acasă după o zi de muncă. De aceea, un confort termic sporit este esențial în zilele friguroase din timpul anului. Frigul ne poate afecta sănătatea, ne slăbește imunitatea și accentua durerile reumatice. Cheltuielile cu încălzirea casei sunt foarte mari, crește consumul și implicit prețul facturii. Confortul de acasă este cel mai important suport pentru o viață echilibrată. Eu vă pot ajuta să găsiți modalitatea ideală prin care să faceți economie și să vă bucurați de o atmosferă caldă. Bună tuturor, sunt Cătălina Ana Maria Botoșinanu și sunt încântată să vă readuc în case cel mai eficient radiator Cumptelina, cu o putere de 1800 de W bazat pe încălzirea cu cuarț. Radiatorul Cumptelina reprezintă soluția ideală de încălzire a apartamentului, a blocului, a casei de vacanță sau casa de la țară, în excursie sau în orice spațiu în care vă petreceți timpul. Este compact și foarte ușor de transportat. Sistemul de oprire de siguranță decuplează automat rezistențele cu cuarț atunci când radiatorul se răstoarnă accidental. Este confecționat dintr-un material plastic rezistent la șocuri și are dimensiunea de numai 60 pe 50 cm. Îi puteți găsi foarte ușor un loc în casa sau în spațiul unde doriți să-l folosiți. Are 2 trepte de putere prin cele 2 butoane laterale și 3 tuburi cu cuarț. După ce simțiți că ați ajuns la temperatura ambientală potrivită și pentru o eficiență energetică sporită, puteți reduce puterea radiatorului folosind unul dintre butoanele laterale. Astfel că, pentru menținerea temperaturii dorite și o economie și mai mare la curent, poate funcționa unul sau 2 tuburi cu cuarț din cele 3 cu care este dotat radiatorul Cumptelina. Radiatorul Cumptelina încălzește constant, creând un ciclu al aerului cald în mișcare prin expansiune și revenire. Această modalitate asigură o temperatură constantă în întreaga încăpere, acoperind aproximativ 50 de metri pătrați. Interiorul radiatorului Cumptelina este căptușit cu o folie de aluminiu, cu o putere mare reflectorizantă pentru a distribui uniform și constant căldura de tip infraroșu, asemănătoare cu cea a soarelui. Sunați chiar acum la 021 9430 și comandați un radiator electric Cumptelina de 1800 de W la incredibilul preț promoțional de doar 179 de lei, preț redus de la 279 de lei. Și mai avantajos pentru bugetul dumneavoastră este să comandați 2 radiatoare Cumptelina la prețul incredibil de doar 299 de lei, preț redus de la 558 de lei. În felul acesta vă asigurați încălzirea unei suprafețe duble la un preț foarte mic. Pentru fiecare radiator Cumptelina cumpărat, beneficiați de 2 ani garanție. Cumptelina vă asigură confortul unei temperaturi constante și rapide prin utilizarea celor 2 trepte de putere, astfel că nu mai aveți nevoie și de alte surse de încălzire. Puterea de 1800 de W este utilizată în cel mai eficient mod posibil. Poate fi o alternativă excelentă de încălzire în aceste vremuri complicate pe care le trăim. Mă speria gândul că se apropie iarna, iar prețul la gaze a crescut foarte mult. Nu am posibilitatea să schimb vechea centrală, așa că am tot încercat să găsesc soluții alternative și economice de încălzire. Nici lemnele nu reprezintă o soluție financiară bună și confortabilă. M-a sunat un prieten care stă la bloc și mi-a spus că și-a cumpărat radiatorul Cumptelina de câțiva ani și că este extrem de mulțumit. L-a folosit în fiecare iarnă și nu a simțit lipsa căldurii din apartament. Sunt electrician și înțeleg eficiența încălzirii cu cuarț, așa că mi-am cumpărat deja 2 radiatoare Cumptelina, câte unul pentru fiecare cameră și vreau să mai cumpăr încă 2 și pentru casa de la țară. Sunați chiar acum la 021 9430 și comandați un radiator electric Cumptelina de 1800 de W la incredibilul preț promoțional de doar 179 de lei, preț redus de la 279 de lei. Și o ofertă inedită și mai avantajoasă pentru bugetul dumneavoastră este să comandați 2 radiatoare Cumptelina la prețul incredibil de doar 299 de lei, preț redus de la 558 de lei. Beneficiați și de o garanție pe 2 ani pentru fiecare radiator cumpărat. Cumptelina este o sursă de încălzire perfectă pentru orice tip de spațiu sau locuință, fiind singurul radiator care poate încălzi rapid aproximativ 50 de metri pătrați într-un interval de timp foarte scurt. Este o alternativă reală și economă pentru toți cei care se încălzesc cu gaze sau lemne, fiind destul de practic și ușor de instalat. Cumptelina îți aduce căldură în casă și în suflet. Această ofertă și multe altele le puteți comanda și pe site-ul extramall.ro.